Bravo, mov, ce bine joci, l-o mai pula în gură în floci. Haide, așa, în dreptul meu. Bă, dacă și verde mă blochează, îți dai seama. Bravo, bravo. Verde era în fața mea, nu se poate, mă, ești nebun. Nu se poate, cu aia, verde. Deci portocaliu s-a așezat în diagonală cu mine să tragă. Verde mă bloca să nu intru în lung, deci n-ai nicio treabă. Asta e echipa mea. Pentru ce mă blocai, mă, verde, să nu pot să mă duc lung? Eu te-am blocat, eu mă duceam spre lung, tu ai intrat. Păi și eu nu vreau să mă duc să nu mă bată la după mine, mă, băga mea și pula morții, măti, și în familia, măti. Băga mea și pula, măta, blochează ăla care stă pe loc sau ăla care trece, băga mea și pula morții, măti. Nu se poate, mă, nu se iau-te-l pe mov cu aia, ești nebun. Dați-vă la mov ce joacă, mă. Zic. Mulțumesc pentru sprijin, mov. Cred că ar fi timpul să-l dați afară pe fraierul ăsta cu aia. Cred că ar fi timpul, că îl cam deranjează rancul. Nu e problemă că jucăm la distracție. Ce s-a mai distrat fraierul, ești nebun? Îți dai seama ce s-a distrat? Bă, nu te mai distra așa tare, mă, că scad dinții, ești prost la cap. Îți cam zărzăiesc dinții, ești nebun? Proteza mătii, ți-am luat-o pe pulă direct. Mi-a lăsat și urme, băga mea și pula morții, mătii. Mai poți, mov? Te distregi, nu? Pariu că nu mai poți, mă? Pariu pe cât vrei tu că nu mai poți? A fost ultimul glonț care l-ai tras, știi, nu? Înainte să ieși. Încă mi-ai pula. Dezdreanță umană. Am rancul atât de mare încât pula mă mai doare. Dar ce băiat cu valoare, uf, ce pulă n-are. Am rancul atât de mare și în pulă chiar mă doare. Du-te lung. Du-te lung. Du-te lung. Du-te, mă, cu pași lung în morții mătii. Atât. Coei, cine sunteți, coei? Că sunteți din undeva din apropierea Buzăului. Sunteți țărani de la Zmeeni? Mă, n-are cum, coei. Bă, am luat runda, avem șanse. Hai să jucăm Purple. Hai să înceapă distracția, cum ai zis tu. N-ai, mă bate mid, Elena caută scubitor prin B. E la cules de corcodușă, n-ai nicio treabă, na. Nu-i face pași, mă, frate, mamă, dar ești troller. Mamă, bă, oprește. Bă, lasă-te de joc, te rog eu frumos. Lasă-te, mâncați și pula ta de joc, nu te supăra pe mine, îți dau, poți să-mi zici ce vrei, frate, hai. Îți dau un mod, poți, lasă-te, frățor, te rog eu frumos. Nu face pași, frate, nu-i face pași, frate, nu-i... Pentru ce ai făcut pași ăștia? E inutil. Am văzut, Elena, nu trebuie să ne dai info. Te văd unde ești moartă. Uite, mă vezi pe mine aici? Uite, văd unde ești moartă. Nu trebuie să dai. A, nu mă vezi? Ghini că nu mă vezi. Ghini. Bă, ne bate din bază, mă, băga mea și pula morților. Bine, mă, verde, mă. Bine, orange. Bine, verde. Avem info? Taci, mă, din gură. Ce trebuia bomba? Trebuia să verific întâi, mă, și pe urmă iau bomba. Am timp 40 de secunde. Băga mea și pula morți. Ține de la cutie tunelul. De la cutia verde, te rog eu. Ține, mă, tunelul. E aici, la uși. Te morți-te pe așa. Te lasă bomba mie, bomba îmi trebuia să o iau în mână ca să nu mai fiu atent. Aveam 40 de secunde, dă-mă morții ei de bombă. Am verificat eu, frate, l-am verificat eu peste tot. Abia intrasești, mă, mașina, nici nu te-ai uitat, ești nebun?
Hai, mă. Nu pui la cutie, pune la cutie, la cutia mare, la cutia mare, că te bate ușa! Doamne, futu-va și în gura mea, cu cine pula mea să ia zi, mă, cu cine să joc? Zi tu cu cine să joc, să moară, mă. Cu cine să joc, frățiorul? Cu cine să... Cu cine, bă, să joc? Muistule, verde, băga mea și pula măta. Uite-l pe ăsta cum moare pe mid, fraierul care pun nu la uș. Oh, mulțumesc frumos. Hai să jucăm cu zdrențele. Băga mea și pula morții voștri și în familia voastră de jucători. Băga mea și pula morții mătii. Taci, du-te în morții mătii, trebuia să o plantezi după cutie. Dă-te în morții mătii de milog. Băga mea și pula măta, mai ai și tu pe să vorbești? Băga mea și pula morții mătii. Haide, mă, dă-mă, trage, dă-te morții mătii, că atâta poți. Futu-ți morții tăi de milog. Dacă vezi că ești prost, trage, mă.